Hai de la început, stai leac, stai de la început. Cam mai al încep. Hai. Oameni buni de omenie, talai-la-da-da-da-da. Hai să le piedăm beție, talai-la-da-da-da-da. Nici cu ceai, dar nici cu soc nu poți zice, hai noroc, talai-la-da-da-da-da-da. La-la-la, hai, la-la-da-da-da. Să trăiești, Romeo! La mulți ani! Talai-la-da-da-da-da, la-la-da-da-da-da. Doamna, anunță-le pornesc, talai-la-da-da-da-da. Moldovanul îi decep, talai-la-la-da-da-da. Păi nici cu ceai, dar nici cu soc nu poți zice, hai noroc, talai-la-da-da-da-da. La-la-la, hai, talai-la-da-da-da-da, talai-la-da-da-da-da, hai, la-la-da-da-da, talai-la-la-da-da-da. Doamna, anunță-le pornesc, talai-la-da-da-da-da. Și stăpânul îi decep, talai-la-da-da-da-da. Dar nici cu ceai, dar nici cu soc nu poți zice, hai noroc, talai-la-la-da-da-da-da, la-da-da, hai, talai-la-da-da-da-da, la-la-da-da-da, hai, talai-la-da-da-da, la-la-da-da-da. Ha! Nicolae Sorac, interpretul. Da? N-am știut. Mi-am pare că... Și astăzi beau și mâine beau, dar cu mine nic nu mai iau. Beau paharul plin cu vin, cu toată lumea vreau ca să-l închin. Beau paharul plin cu vin, cu toată lumea vreau ca să-l închin. Mai stăpâne, draga mea, nu mai fi așa rea. Bărbățelul meu de acasă i scăpat ca o nevastă mai. Bărbățelul meu din cușcă, când întrâmbe și mușcă mai. Ha! La mulți ani! Vă rog, simt sănătoși, numai bine. Și într-o seară Amon a dus ca să vii cu acordeonul, cu mărjete pe lângă ochișori. De la primărie în sus, de la primărie în sus, toate lămpile s-au stâns. Lai, dar noi prin prejurul prin prejurul bacului, strâns bețâșii satului. Lai. Toamna lungă-i crâncenă, ce să-i faci? Hai noroc! Cine să între? Crișmarul! Să vină încoace. Așa. Ai un mesaj pentru primarul nostru din sat? Ca primar. A nostru din sat. Eu îi doresc mult sănătate, succes în serviciu, că slujești la un sat întreg și bucurie și pace. Și al stimie și al respect. Dar lui domnul chiar toacă? Eu nu trăiesc în Chișinău. Eu nu trăiesc în Chișinău. Dar pe primarul orașului, el face minuni. La un om, la noi din sat, i-a dat apartament. Dorin Chirtoacă? Da. Apă lasă dacă îmi dă și mie unul, apă fac drum cu dânsul. Dar dacă nu, mai s-o gădești tu. Și Chirtoacă, bie cu mine. Dar cum îl cheamă președintele țării noastre? Nicolae Timofte. Cum e Timofov? Nicolae Timofte. Îl știi? Corect? Îl știi? Mă dai de gol! Băi! Mă, firar dracul să vă bată! Mă! Bă, poliția, bă! Mă! Nu da cu bâta, mă, că-ți dau gardul în cap, mă! Mă, dau cu pară în gură de tea, drașe! Asta pe cine ar trebuie? Pe Garcea? Aha. Dar unde l-ai văzut pe Garcea? Da, că ne-a sărit în dinte, mă. Așa-i toamna. Am mai dă un paharț. Mai toarnă, mă, frate, mă. Hai că am nu știu. Mamă! Bă, nu da cu buta mine, mă! Bă! Vai, ne-a și vedetă pe YouTube, știi de asta? Șapce! Firar, dracul, tu să fii! Bă, poliția, bă! Bă! Bă, să pat gardul încolo. Știi că mahalinii ăștia te-au pus pe YouTube, ai niște role și acolo. Pe mine? Da. Mă, frate, mă! Trebuie să beau, mă! E toamna lungă. Ce se face? Ia că voi pentru îmbeciori! Ia că dacă am zis! Mă! Așa. Hai, du-ți, doamnă, bă,
M-am jurat că noi mai bea, talalei. Cosmici, nu bea apa, că o beau eu. Fii cu mine. M-am jurat că noi mai bea, talalei, da. Din mahal mă pot despărțea, talalei, da. Și mai vin la gheagheară, talalei, da. Și mai vin, mai beau un pahar de rom, talalei, da. Așa, lume, băi! Nu știu, da. Mata, bună sculă ce-a făcut, mă? Bună sculă. Mă, frate, mă. Iar își beau, iar îmi petrec, mai, au, dar de aici nu mai plec. Iar își beau, iar îmi petrec, mai, au, dar de aici nu mai plec. E ghineiș, așa? Păi stau cu voi, că aici mi-e bine, au, cu prieteni lângă mine. Păi stau cu voi, că aici mi-e bine, au, cu prieteni lângă mine. Păi ce stai, omule, așa, pe toarnă-ți un pahar și bea, nu-ți mai făie nimărea. Păi dacă acum vezi cum ești, la ce oare mai muncești, astăzi ești, mâine nu ești. Pe drag mic când să iubesc, mai, au, să muncești și să cinstesc. Pe drag mi mult ca să iubesc, mai, au, să cinstesc și să iubesc. Păi așa-i viața omului, mai, au, ca și floarea pomului. Păi ce stai, Roma, iar așa, mai toarnă-ți un pahar și bea, nu-ți mai făie nimărea. Păi dacă acum vezi cum ești, la ce oare mai muncești, astăzi ești, mâine nu o ești. Se poate să beau acum? De bătaie. A fost la niște români, mă, mâncai ar fi, ar dracu să-i bat. Mă, bătu iar măsa cu măciuca în cap, mă. Se deau și beau, uite așa, mă, cu stopculiți. Tană ca moldovini, hăți, cara 200 de grame. Mă, ce ești nebun? Mă, firea ar dracului voi de viață. Dacă vă arată moldovanul cum să bine. Tăită-ți lăudăruși, că noi muncim, că noi strochim, că noi ești. Mă, nu, că ne părășneacă, mă, putea închis, da, bă, țăgan, văniucin. Ecă, bă, ecă, Mărioș Câniu, care era dracu, asta e viața noastră, mă. Așa, uite așa, asta e viața. Mâncai iar dragi pe rom, da, slăudăruși, bă, mâncai iar dracul, bătuia cu buta pe spinare, mă, Roma, mă. Că noi stropim, că noi o legăm. Mă, tot moldovanii vine și muncește, mă. Să fac schiuri din coasele lui maică ta. N-am înțeles. Băi, făcut ar schiuri din coasele lui maică ta. Mâncate ar dracii. Noroc. Mă, ai noroc, n-am prins șarpele și ala, ia. Putul la... Mă, s-a încurs să-l bată. Mă, bătu-te-ar maică ta din schiță de coaste. Făcut ar lâjă să marg pe omă. Din coasele lui maică ta. Mă. Nici un strop să nu rămână. Am și eu vă 2 lei, ce să-i beau? Faine. Cosmici, ce-o scris? Молодец, молодец. Coci, am, coci, mâncați urechii și părul. Aia
maladia, se primatinează. M-a făcut țar lâja din coasta lui ăsta. Joc închis de mult, joc pidărească de când... Și bădem, așa, erau niște oameni. Și cum se îmbătau, dacă de-au pus cum vii tu, știi, cu căldare gen. Ileana, oamenii ăștia nu-mi de degeaba, dar îi inflau de o zică, până s-o îmbăta. Și-o zbrăcă închis de măsuchele, cum făcea măsă, joc închis de mânci! Și cote dobă și măr, joc închis de mânci, soangele, joc pidărească neam. Măi, Mișa, ești joc închis de mânci, dacă nu snacul, blядь. Pidă, făcați-o lâjă din coasele tale, nacul, blядь. Să rog. Concel să plâng. Hai și să ne dați. Da, bă. A, mai deu, că nu să zicem, să mai fac o leac de ris. Stai să opresc camera.